Salutare și bine ați venit la un nou clip. În acest clip o să vă prezint câteva cumpărături la Kaufland și am zis să încep cu niște chifle cu susan. Am luat 7 bucăți. Sunt proaspete, calde și chiar foarte, foarte fragede și merită consumate chiar de cum le cumpărați, că apoi se usucă. Am luat 3 kg de ardei capia. O să facem și ceva rețetă cu ei. Rămâneți aproape ca să vedeți. Am și aici prețul lor, 1 kg 600 în punga asta, la 6,49 lei pe kilogram, am dat 11 lei și un bănuț. Iar pe punga asta la altă, de ardei capia, am dat 9,96 lei, are 1 kg 534. De la Roller am luat 2 Manchero burger, 2 hamburger cu brânză manceră, originală Spania, e 10 lei caserola. Să dau mai aproape să vedeți, origine spaniolă. Chiar dacă au fost cam scumpe, am zis hai să încercăm, o să fac și un clip să vedem cum iese. Are pe spate și câteva informații. 85% carne de vită, 4% brânză manchero, lapte, sare, enzime pentru lapte, cheag, conservat, lizozim din ouă, 4% ceapă poșată, ceapă, ulei de măsline, sare, aromă, apă, fulgi de orez, sare, antioxidanți, legume și fermenți lactici. Prima dată când văd în Kaufland așa ceva, de asta am zis că și încerc și o să vă spun părerea. Am luat și o sticlă de suc Mirinda Mixed IT cu gust de afine și portocale, așa albastru. Să zici că e spirit Mona. Cei care beau spirit Mona în clipuri pe YouTube își pun suc de ăsta și zic că beau spirit. Bandiți. De la Purland am luat frigărui din pulpe de pui cu legume. Așa arată, piept de pui, văd ceapă, văd ardei capia și numai bun de pus la frigărui. Am luat 2 sticle de suc cu portocale, suc natural de la Kaufland. Am luat și niște ceapă roșie. Am dat 4,27 lei, ei 2,29 lei pe kilogram. Am luat 1 kg 866 de ceapă roșie. De la Napolact, gustul laptelui, am luat din satul Viișoara, e produs nou lapte de vacă cu 3,7 până la 4,1% grăsime. E cel mai gras lapte pe care l-am întâlnit în toți anii ăștia de când cumpăr de la Lidl, de la Kaufland, Penny, Profi și așa mai departe. Ediția asta nouă de la Napolact a venit cu 3,7 și 4,1, cam acolo bate. Din satul Viișoara, alo, să ne înțelegem, lapte de vacă. Am luat și ulei rafinat de floarea soarelui, un de lemn de la bunica, gătește cu încredere, bogat în vitamina D. Ulei de la bunica de pe sobă. Vine într-un nou ambalaj, așa cu toartă, să poți să-l iei. Foarte șmecher făcut ideea de ulei de la bunica. Am luat o prăjitură felie de portocale la 200 de grame. Așa arată prăjiturica. Sper că se poate observa. Am luat și un milk burger cu lapte și căpșune, fără colorant și conservant. Am luat prăjitură felie kiwi. Așa arată prăjitura. Sper că se observă. Tot la 200 de grame. Am luat și o prăjitură cu vișine. Tot așa la 200 de grame. Am luat și un pachet de savarine, câte 2 savarine. 130 de grame savarina. 2 eclere cu ciocolată la 120 de grame eclerul. Am luat prăjitura alb-negru la 180 de grame plus minus, cam pe acolo are 2 bucăți. Am luat 2 indiene cu frișcă, 120 de grame bucata. Am luat cremeș, tot așa 2 bucăți la 130 de grame bucata de cremeș. Ecler cu frișcă la 120 de grame bucata de ecler. Felie cu căpșun la 200 de grame bucățica.
Am luat un pachet de legume pentru supă. Așa arată: morcovi, pătrunjel, păstărnac, țelină și ceapă. Așa un pachet: ceapă, țelină, pătrunjel, morcov pentru ciorbe. Un milk burger cu lapte, banană și miere. Unul cu lapte și miere. Unul cu lapte și cacao. De la Heidi am luat ciocolată neagră cu lămâie și mentă. Așa arată. Foarte bună ciocolata de la ei. Și un ultim produs, tot de la Heidi, ciocolată neagră cu portocală. Asta e preferata mea. Cam acestea au fost cumpărăturile. Eu vă mulțumesc frumos de vizionare, iar până data viitoare al vostru Ilie vă dorește numai bine, multă sănătate, aveți grijă de voi. La revedere! Nu uitați like, share, subscribe și click pe clopoțel. Numai bine, sănătate, la revedere!